Salutare! M-am gândit să discutăm astăzi puțin despre cum citim o diagramă electrică. Să învățăm cum căutăm o anumită componentă. De exemplu, deschidem panoul, vedem o componentă, cât de repede o găsim în diagramă, cum o găsim, unde o găsim și am ales boilerul nostru, care este la navă, e destul de complicat, are o diagramă electrică, are undeva la 400 de pagini. Deci avem de unde găsi pentru exemplul nostru de astăzi. Știu că sună complicat, dar nu este. O să vedeți. Este foarte simplu, atâta timp cât știm să citim diagramele. O să facem cam pe general astăzi, dar dacă cumva vreți să dezvoltăm ideea asta cu citirea diagramelor, de ce nu? Vă aștept cu comentarii. Bun, deci hai să luăm cu începutul. Am să vă explic puțin, fiind primul video de acest gen. Sper să puteți să stați cu mine până la final ca să putem să înțelegem împreună. Orice diagramă care o avem în stare de off, adică nealimentată, fără tensiune. Dacă observați aici pe pagina 1, uitați-vă la 1Q2, eu între timp pot să mă uit și ca să putem să urmărim împreună diagrama. Nu pot să mă uit direct la cameră. Pe pagina 1 avem 1Q2. Da? 1Q2 este main switch, adică este întrerupătorul principal. Dacă îl vedeți și observați dumneavoastră, este în stare deschisă. Deci de aici avem 690 de volți, care ne vine de la panoul principal de distribuție, dar de aici încolo, de la 1Q2, pleacă spre boiler, spre automatizarea noastră, care este și partea de forță și partea de control, comandă și control. Deci vedeți că este deschis, nu avem tensiune. Așa vin toate diagramele. Exact cum v-am spus și în alt video, nu mai știu în care, în fine, cum cumpărați dumneavoastră din magazin, de exemplu, un releu. Un releu care are un contact normal deschis. Contactul ăla normal deschis este în starea lui cum îl cumpărați din magazin, deci fără tensiune. Când aplicați tensiune pe acel releu, el se va închide. Așa avem și noi diagrama noastră. De la 1Q2 plecăm mai departe, dacă vedeți, L1, L2, L3. Haideți să mergem la a doua pagină. Pe a doua pagină, dacă observați, plecăm spre prima dată avem partea de forță, cum s-ar zice. Avem motoarele 2Q2, 2Q3, 2Q5. Hai să mergem la o poză, să vedem 2Q3. Deci 2Q3, după cum vedeți, este un starter de motor care are în el încorporat și protecție la pierderea de fază, are și releu termic, are și protecție la scurt circuit, este cam totul într-unul. Este un model de la ABB MS325. După cum vedeți, și acesta este deschis, în stare deschisă. Ce înseamnă 2Q2 acesta? 2Q2, prima cifră vine de la numărul paginii. Dacă vedeți, suntem la pagina 2. Litera Q vine de la sistemul internațional de notare. Este un sistem standard care Q este pentru putere, K este pentru bobine, pentru contactori, pentru relee, T este pentru transformatoare și așa mai departe. Iar 2-ul celălalt, dacă vă uitați în partea de sus, avem numerotat de la 1 la 8. Este 2-ul acesta. Ca să înțelegeți mai bine, mergem în toate pozele noastre aici ce avem și alegem un 18
K8, de exemplu, acest releu, da? 18K8. Unde îl găsim noi pe ăsta? Că ce faci tu ca electrician prima dată, ai o problemă, spre exemplu, undeva, prima dată ce faci? Băi, nu mai merge, nu știu, am niște alarme. Bun, mă duc și deschid tablou, da? Când deschid tablou, poate văd ceva acolo ce este în neregulă. Da? Și acum, spre exemplu, noi am deschis tabloul nostru și îl vedem pe, nu mai știu ce am zis, 18K8. Unde îl găsim pe ăsta? 18K8, deci 18 este numărul paginii. Mergem la pagina 18. Iar, stați așa că și eu trebuie să ajung la pagina 18, da? K-ul este, cum v-am zis, de la notarea internațională și K, deci 8. Uitați, 8, 18 K8. Și l-am găsit. Asta este un releu pentru standby fault. Deci dacă avem în cazul nostru aici, pe diagrama noastră, în cazul în care avem un defect și nu ne-a plecat pompa de standby, pentru că toate pompele sunt dublate, da? 2 pompe de combustibil, 2 pompe de MGO, fuel oil și așa mai departe. Asta este pentru pompa de combustibil greu. Bine, noi boilerul nu-l ținem pe combustibil greu, mergem cu el doar pe diesel. Mai luăm un exemplu. De exemplu, 12K2. 12K2, unde îl găsim? La pagina 12. Doi. 12K2. L-am găsit și pe asta. Bun. Hai să trecem mai departe. De exemplu, luăm un 9K6. Să vedem ce este 9K6 acesta. 9K6. Unde îl găsim? La pagina 9. Coloana 6 și l-am găsit. 9K6. 9K6 este emergency stop, deci oprirea de urgență. Când vedeți aici sub această bobină 9K6 sunt înșirate și o grămadă de contacte auxiliare. Da? Deci astea sunt cumva în spatele, cum să zic, când apeși butonul ăla de oprire de urgență, ai și contactele astea auxiliare. Notația care este în stânga, 8.2, 102,7, 8.3 și așa mai departe, astea sunt tot la fel numărul paginii, unde găsești contactul ăsta auxiliar că se duce. Îl luăm pe ăsta că e mai aproape, 8.2 la 9K6. Ia să vedem. Îl găsim aici, pagina 8, 2, ia uitați aici, 9K6, da? Și aici unde ne trimite? La 9.6. Deci 9.6 înseamnă pagina 9, coloana 6. Deci de acolo vine el. Aici avem unde se duce, 8.2, și aici de unde vine, 9.6. După cum vedeți, e 13, 14, e contact normal deschis și aici la fel avem 13, 14, contact normal deschis. Cam așa citim diagramele, cam așa se găsesc ele în diagramă, așa sunt notate componentele noastre. Hai să mai luăm o componentă, de exemplu, 14A1. Mergem la pagina 14 și 14A1 este un PLC. Da? Și așa putem merge până câteva zile, pentru că le vom găsi pe toate. Deci, în principal, asta este notația. Ce aș vrea eu să vă mai explic
Haideți să mergem sus înapoi la alimentarea principală. După cum vedeți aici, avem 2F2, 2Q2. Da? Între avem L1, L3, da? Care pleacă mai departe. Unde pleacă? Deci, noi când avem derivația asta ce înseamnă? Deci aici avem Rotary Cap Atomizer. Asta este, cum să vă zic eu, este capul boilerului pe unde aruncă flamă, pe acolo, unde face flama. El este un rotocap, așa se numește, el se învârte, pe margine vine combustibil, împrăștie combustibilul cu dozajul de aer pe care trebuie, care și el este făcut automat, iar acesta ia foc, da? Ne produce, așa facem noi aburul la navă. Bun, vorbeam de asta, deci L1, L3. Unde se duc ele? Unde le putem găsi că se duce acest cablu? Pentru că nu au loc toate pe diagrama asta, pe foaia asta. Deci la pagina 7.1. Deci mergem la pagina 7. Deci am plecat de la pagina 2, da? 7.1. Mergem la pagina 7. Și vedem aici. Uitați aici, L1, L3, care vine de la pagina 2 cu 2. Da? Exact de acolo de unde am plecat. Și aici vedem că ni se duce pe partea de automatizare. Haideți să mergem acum la pagina 5. Avem o problemă, să zicem, cu Chemical Dosing Pump. Nu ne mai merge pompa asta. Nu ne mai pleacă. Ce se întâmplă? Cum găsim noi? Păi, ca ea să meargă, în primul rând, 5F2 acesta trebuie să fie închis. Este un disjunctor. Da? De la el avem 27K2. Dar vedeți, asta este în normal deschis. Deci ca să avem alimentare aici, trebuie să-l căutăm pe 27K2 ăsta, să vedem unde este el. De ce? Să zicem că asta e problema noastră. Nu avem contactul ăsta închis. Da? Deci siguranța este ok, dar avem 27K2. Ca să mergem acolo să vedem, plecăm la 27. Deci pagina 27. Vedeți, coloana 2 avem 27K2. Da. N-ul îl avem, deci aici avem L și N, da? N-ul îl avem mereu pe A2. Avem 27S2 este închis, 5F2, de exemplu, nu este închis. Păi să vedem ce este 5F2 ăsta. Mergem la pagina 5. 5F2. Este un contact auxiliar care este, cum să zic, este un contact auxiliar pe siguranță este montat. Da? Probabil contactul ăsta, da, este defect. Așa că va trebui să-l schimbăm și după aia nu vom avea probleme cu pompa. Deci, în principal, cam așa se citește o schemă electrică. Toate numerele astea care sunt pe contactoare, pe relé și așa mai departe, deci ele reprezintă pagina, coloana și ce este el și unde îl poți găsi pentru a identifica repede. Este simplu. Ăsta este un prim pas, să zic așa, în a înțelege cum căutăm o componentă în schema electrică. Și de aici încolo pornesc și lucrurile puțin mai complicate. Dar dacă aveți întrebări și dacă doriți să continuăm seria asta și cam ce ați vrea să știți dintr-o diagramă electrică, cum să citim, cum să o interpretăm, lăsați în comentarii. Vă mulțumesc că ați urmărit până aici și spor la treabă!